treaba asta. Când se umflă ăstea, te lovește. Aveți grijă. Uite că s-a umflat, tata. Fii atent. Dă-te, dă-te. Dacă dă un jet la de presiune... Liviule! Dă-te bă jos, bă, că dă cu jetul tău! Calță-mi, bă! Dă un jet de la... Nu, că nu dă pe el. Păi da, dar dacă le dă un jet jos! Se vede când vine ăștia, frate. Aveți grijă acolo că cade lemnele la jos!